Vai, o bate vin! Domnul, cu muzica! Asta nu se... Am fost la tine. Avem mai combo aici. Mai? Au ce zici, Robi, că dacă dai o pupă, te lasă în pace seara asta. Dar dacă dai o pupă, nu. Hai! Antonia, ai auzit? Vrei să faceți o poză cu Matahalele? Bă, Matahalele. Nu, dacă nu... Ia, să vedem, ia, hai, bagă-i. Bagă-i vin. Sale, o credit, bagă-i vin. Dacă nu, ce facem aici? Nu poți. Nu poate, mă. Hai, mă, încoace, mă, unde. Să nu mai vii la credit, fete.
La copil. Nu-ți la mă. Nu-ți o lasă bine. Ia, dă-i masca să ia să bine alții. Ăsta e caldă. Aici vă fac eu. Ia stai. Aveți VIP spring de acum. Ce zici că băi?
ajută. Ia uite. Pe Cleja. 2, 3, 5. Bun. Dați-o schimbare în albastră aia.